Făcea să-mi dai și mie băiat. Bă, dă și mie. Dă pe mine. Dă și mie. Roșu sau roșu? Number one. Și aici să dai tu. Ce înseamnă X delta 0 1? Ia dă să fac și eu, dă să fac și eu. Ține. Da, pus. Parcurs! Dacă vrei scriu eu, Mateo, sau dacă ai tu. Nu, stai. Da. Ce? Nu m-a pomenit. Bine, stai și nu trebuia să facem subiectele alea. Ce? Da să Tu scriu ești. și eu. Da să scriu și eu ceva. Bă, dacă vine miliția... Ba pula mea. Smoke with every day. Păi 2 puncte acolo, nu faci doar nimic. 2 puncte acolo. Smoke. Hai o copație. Ce? Hai. Bă, dă și mie, bă, mea.